Executivul a decis modificarea și completarea legii cu privire la transplantul de organe, țesuturi și celule umane la propunerea Ministerului Sănătății. O modificare în acest sens ar fi că donatorii de organe vor avea parte de poliță de asigurare medicală pe viață. Donatorii vii de organe vor beneficia de poliță de asigurări medicale obligatorii pentru toată viața, ca stimulare, motivare pentru a dona organe, țesuturi. În afară de aceasta, aceste modificări au vizat și câteva puncte importante ce țin de prevederile comunității europene, ce țin de schimbul național și internațional de organe. Agenția Națională de Transplant a fost abilitată cu asemenea funcții. Este vorba despre extinderea acestor servicii și pentru prestatorii de servicii medicale cu statut privat și alte modificări care în ansamblu permit ca acest serviciu important să fie totalmente ajustat la rigorile comunității europene. Potrivit autorilor proiectului, legea necesită schimbări întrucât a fost elaborată în urmă cu 5 ani, iar între timp medicina a înregistrat progrese, mai ales în sfera transplantului de organe și celule umane. Totodată, documentul este completat cu dispoziții conform directivelor Uniunii Europene.